salutare, astăzi fac clip cu vocea mea, pentru că mă grăbesc să postez clipul ăsta, pentru că n-am mult timp la dispoziție. O să mergem pe Tom să luăm mici cadouri. Am primit un telescop. Nu, asta. Nu vreau. E că iau random. Așa. Nu, telescop, dar nu avem cred că e ceva update. Trebuie să facă curățenie, trebuie să dea asta. Nu, că ăla e alt telescop. Cred că eu am confundat. Vreau să învăț. Să fie harnici. Ne enervează că nu se duce. Bă, dar asta ce tot vine după mine? Asta tot vine după mine. Mergem la noi în grădină. Ni s-a făcut. Vai, tu de ce nu mergi aici? Dar nu mai tot veni, stai acolo și mâncă. Nu mai tot veni după mine, stai acolo. Și nu mai tot veni după mine. Nu știu. Trebuie să-i spălăm, dar e curat. Nu. Uitați-vă ce el pe vremea asta urâtă, uite, se joacă. Și tot acolo vrea, pentru că, el a vrut. Și și-a făcut și mizerie. Hai să-ți dau de mâncare, mâncăciosule. Că numai mâncare vrei. Că avem mai multe idei. Și trebuie să merg în grădină. Măcule. Ardeule. Că tu nu poți să mergi să mănânci. Gata, ți-e de ajuns. Doar de ce nu lasă? De ce tu? Cred de ce nu merg singur. Afară. Nu-i povestesc că... Nu, stai că asta vrea cu mingea. Că-l duc pe ăla în grădină ca să... Nu știu cum să... Mingea afară vă jucați cu mingea, nu în casă. Da? Că nu-i voie. Poți să schimbi culoarea? Poți să schimbi culoarea la minge? What? Poți să schimbi? Ups. Da, hai cu asta. Tu dă-l cu ei. Cred că e seară pentru ei. Și, na. Dar voi numai seara vă trebuie să vă jucați. Iar mulți. Dorm și vreau să spun pe cineva. Ceva congelă. Hai că tu ai dormit destul. Am altă treabă cu tine. Hai în grădină. Stai acolo în grădină. Stai în grădină. Bă, nu pot să... Nu știu cum la grădină, cum să mă duc. Nu, mă. Dar nu știu exact. Da. Poate pot schimba. Nu știu clar. Nu, gata. Ce aici? Iar ne dă reclamă.